Bagă viteză. Bagă. Bagă tare. Hai mă, mai repede, ce ai aici? Viteză, Denisa. Vezi că te ia radarul, stai așa că te ia radarul. Pa! Ne vedem mâine. Nu pot să fac, nu pot să merg înainte. Păi, da, mă, asta e din aia tehnologie avansată, e cu întoarcere automată. Ce, ești animatoare în club? Da. Să-mi plăti. Merge. Ai a murit bateria. E...